Astăzi vreau să-ți arăt două metode prin care poți să elimini fundalul în DaVinci Resolve în varianta gratuită. Prima metodă e ideală atunci când ai o filmare pe fundal verde sau orice altă culoare solidă, iar a doua metodă e ideală atunci când nu ai un fundal uniform, dar vrei totuși să faci o decupare manuală cât mai precisă. Avem aici două situații, o filmare pe fundal verde și una cu un fundal stradal. Nu-ți face griji, poți elimina fundalul în ambele cazuri. Hai să începem cu varianta cea mai simplă, fundalul verde. În pagina Edit, mergi la Effects și caută Key, după care o să apară mai multe opțiuni. Practic căutăm un efect care elimină o culoare solidă, în cazul nostru verdele. Dintre toate acestea vom folosi 3D Keyer. Îl iei pur și simplu și îl tragi peste clipul filmat cu fundalul verde. Dacă vezi acel mic efect în colțul clipului, înseamnă că efectul a fost aplicat cu succes. După ce îl selectezi, mergi în partea dreaptă la Inspector. O să vezi o mulțime de butoane și setări, dar nu te speria, nu trebuie să le știi pe toate. Tot ce ai de făcut este să alegi prima iconiță și jos în partea stângă să te asiguri că opțiunea Open FX Overlay este activată. Acum pur și simplu dai click și tragi cu mouse-ul pe zonele verzi din imagine. Fundalul o să dispară ca prin magie. Cum funcționează? E simplu. Programul ia mostre din verde și le elimină. Cu fiecare trasare îi spui exact ce nuanțe să scoată. În general faci o treabă excelentă, dar dacă mai rămân urme, poți apăsa pe butonul cu plus și să mai adaugi zone de eliminat. Acum, dacă dai zoom, probabil o să vezi o margine subțire verde pe contur. Este semnul clasic că ai filmat pe fundal verde și evident nu vrei să rămână acea margine vizibilă. Ca să o corectezi, ai câteva trucuri. În Behavior Option, alege Soft, care ajută mai mult la păr. Crește un pic de spill și o să vezi cum verdele din păr dispare imediat. Dacă tot mai rămâne o linie pe margini, mergi la Matte Finesse și ajustează In and Out. Dacă marginea începe să arate ciudat, adaugă puțin blur și marginea devine mai moale. Problema cu fundalul verde e că îl poți face rapid sau îl poți face perfect. În acest video îl facem rapid. Așadar, cea mai simplă metodă de a scăpa de fundalul verde este cu 3D Keyer și câteva ajustări rapide. Evident, cu cât green screen-ul e filmat mai bine, cu atât rezultatul final va fi mai curat. Pentru a doua metodă avem o filmare cu o fată care zâmbește în fața unei clădiri. Dacă vrem să mascăm fundalul și să o plasăm într-un alt decor, facem totul în pagina Color. Acum, în versiunea plătită, există opțiunea Magic Mask, care face procesul mult mai simplu, dar pentru că noi lucrăm în versiunea gratuită, va trebui să facem selecția manual. Mergem în pagina Color și ne asigurăm că nodul este selectat. În partea dreaptă, în zona liberă, dăm click dreapta și adăugăm un Alpha Output, pe care îl conectăm la nodul albastru. În felul acesta putem vedea masca și transparența. Mergem mai jos la Power Window și alegem iconița cu stiloul. Asta ne permite să desenăm manual o mască. Dar înainte să începem, verificăm pe tot parcursul clipului unde subiectul este cel mai bine încadrat și alegem de acolo punctul de start. Așezăm cursorul în dreptul lui și începem să desenăm masca punct cu punct în jurul subiectului cât mai precis posibil. O să accelerez procesul ca să nu pierdem timp, dar ideea este să dai click punct cu punct în jurul subiectului până închizi forma. Apoi activăm opțiunile de tracking, Pan, Tilt, Zoom, Rotate și Perspective 3D. Apoi apăsăm pe track înainte și înapoi și verificăm rezultatul. Dacă apar probleme, mergem la zona de keyframe. Punem un keyframe inițial, dăm click dreapta și alegem Add Dynamic Keyframe. Acum mutăm cursorul pe parcursul clipului și corectăm manual unde e nevoie. Programul adaugă automat keyframe-uri noi, astfel încât masca să rămână precisă. La final putem adăuga fundalul dorit. Eu am pus o imagine cu o plajă și după cum vezi, subiectul este decupat și plasat într-un decor complet nou. Sigur, metoda nu e perfectă. Detalii fine precum părul pot fi mai greu de controlat, dar cu răbdare și ajustări fine
poți obține un rezultat foarte bun chiar și în versiunea gratuită.